Irina Vodă, din comuna Răzvad, susține că de ani de zile trece prin clipe de groază împreună cu familia. Oamenii spun că nu își pot desfășura activitatea de taximetrie în liniște, deoarece sunt amenințați mereu de alte persoane care fac același lucru. Pe unde ne găsește, ne bate, ne-a pus cuie la roți, ne-a făcut pene la cauciucurile noi astă iarnă, ne amenință țigani, cioroi, curvă mă face pe mine. Dar mi-e frică să ies că sunt amenințată, că mă bate, ne dă foc la casă. Și i-a dat în cap, domne, i-a dat în cap aici. Deci am fost sunată de lume, doamnă lui soțul, i-a dat în cap, veniți încoace Andrei Ion. Ne-a bătut pe toți, am sunat la 112 atunci, a venit mascații la Răzvad. Aveam documentul, ați văzut, v-am arătat documentul cu ziarul. De ce putem face? Vă rog în suflet, suntem disperați. De ce ăsta ne e serviciu? Nu avem unde să lucrăm. Nici nu poate să tragă mașina aici ca să ia și ei două, trei persoane să îi scoată banii pentru taxele care plătește. Nu poate să ție mașina degeaba în curte. Nu le dă voie. Face scandale, vorbește foarte urât, înjură, vorbește foarte vulgar. Și el e amenințat că le pune și foc la casă. Mereu se bate cu cetățenii ăștia care sunt autorizați, oamenii plătesc. Eu nu m-am băgat peste ei niciodată. Lăsați-mă oamenii că plătește o grămadă taxe. De cealaltă parte, Ion Andrei din Târgoviște susține că el a fost agresat verbal și fizic de familia Vodă și nu are liniște în încercarea de a face bani din taximetrie. M-a agitat să dau în el, nu l-am dat în el. Mi-a dat cu capul aici. Exact, eu am fost mărturie. Eu am văzut că i-a dat cu capul aici. Și după aia când a venit în jos, în spate a picat pe șezut. Am și cerut la medicul legal. Deci, a venit aici. Adică, efectiv, m-a agitat ca să dau un el, nu am dat în el. Să duc acasă la cratița ei. Deci eu rog frumos să se ducă la cratiță, care cratiță și murdară. L-ați amenințat pe soțul ei? Nu l-am amenințat, el m-a amenințat. Ia, îi pune pe ei pe sumă. Nu e amenințe, dar să pun niciodată nimic? M-am întrebat, în ce calitate vine aici? Și cu asta am încheiat. Nu ai voie să-mi spui, vezi ce să fac eu pe stradă? Cât de unde asta? Ai sări la soțul meu, iau să rog. Te rog frumos. Deci eu nu am... Dar este adevărat, faceți în fiecare zi. Nu, domnule, eu mă duc la Răzvad, că am o creștină acolo. Mi-a murit soția și mă duc pe acolo și mai vin pe acolo. Deci, are un care a făcut pușcărie, un copil. Amenință că ne taie cu cuțitul, ne alergă cu cuțitul pe drum fisul. V-ați declarat la finanțe? Deci eu nu fac nimic, domnule, sunt cu verii mei, am luat de la XXL. Din acest scandal, ambele tabere au ieșit șifonate după ce au intervenit polițiștii. Oamenii legii au aplicat amenzi și în stânga și în dreapta, întrucât mașinile nu sunt autorizate pentru a desfășura activitate de taximetrie în altă parte decât în afara localităților de domiciliu. La Poliția Municipiului Târgoviște s-au primit mai multe sesizări privind o stare conflictuală avută de respectiva persoană, o femeie în vârstă de 52 de ani cu un bărbat de 66 de ani. Cei doi desfășoară activități de taximetrie. În urma verificărilor efectuate s-a stabilit că femeia în vârstă de 52 de ani nu îndeplinește condițiile necesare desfășurării activității de taximetrie. Femeia în vârstă de 52 de ani este autorizată să efectueze activități de taximetrie, însă numai pe raza respectivei localități de domiciliu. Acțiunile polițiștilor vor continua și în zilele următoare. Oamenii legii vor să se asigure că persoanele care apelează la acest serviciu vor fi în siguranță. Taximetrele trebuie să treacă de controlul tehnic al inspectorilor rutieri, iar șoferii să aibă licența în regulă.